Din ăla care se rotește. Nu cred. Cu roț în față. Oh, numai zapaci. Nu te zăpăcesc bine. Ia, ai primit ceva. Da. Dar uite că nu meriți toate astea, că ai fără oaste. Da, dar nu știu ce se întâmplă cu asta. Ce? Mașinul pe care îi se învârt astea așa. Cum? Îți arăt după ce scoți și telecomanda. E tare. Asta e cea mai tare mașină. Dar nu trebuie să pui... Are deja baterii. Pe ce cunoști? Bec. Nu mai are. Nu pot să-i nebun. Ei, are și ăsta întrerupător. Mașina n-are Dai drumul. pornire. Oh, mă doare capul. Ce face robul? Sui papai. Asta chiar e super tare! Hai. Mașina asta chiar e tare! Pornește!